Bună tuturor! Eu sunt Teo, sunt alături de ceilalți. Ăla-i telefonul meu. Da. Și nu contează că n-am mai ținut de Și mult. canalul lui David. Pe bune. Parcă Radu Adina 87. Și astăzi toți suntem la ceva aici. Cred că v-am mai arătat, da, sigur. Vă să vă mănânc pe toți. Da, mă, ce spectaculos. Nu am văzut pe Steinerhead în școală. Steinerhead? Da, nu, da, doare ceva. Bă! Nu, dar unde e că nu... Bă, fugi! Când am fugit, am auzit. Așa. Nu pe bune, pe adevărat. Ce face? Fugi la magazin! Ce copil am văzut?